Bună ziua! Începem ședința de pe 30.09.2021. Citesc proiectele de hotărâre și după aia supunem la vot. Primul proiect. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici și devizului general la obiectivul desființare atelier, școală și construire corp nou. Școală gimnazială Târhăuș, numărul 1, Comuna Ghimeș-Făget, sat Târhăuș, județul Bacău, avizează Comisia 1, 2 și 3. Inițiator primarul comune. Punctul numărul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea devizului general actualizat pentru restul lucrărilor de executat la obiectivul refacere, reabilitare și consolidare poduri și podețe în comuna Ghimeș-Făget, județul Bacău, conform cu ordonanța de urgență 15 din 2021, avizează Comisia 1, 2 și 3. Inițiator primarul comune. Proiect de hotărâre privind aprobarea, punctul numărul 4, proiect de hotărâre privind aprobarea inventarului bunurilor care aparțin domeniului privat al Comunei Ghimeș-Făget, avizează Comisia 1, 2 și 3. Inițiator, primarul Comunei. O să scoatem de pe ordinea de zi punctul numărul 5 și introducem proiectul de hotărâre privind acceptarea de către Comuna Ghimeș-Făget a donației unui autobuz de la Asociația Copiilor Ceangăi Fără Frontiere, avizează Comisia 1 și 2. Și punctul numărul 5 care se scoate este proiect de hotărâre privind aprobarea organigramei și a statutului de funcție al RPLUS Ghimeș-Făget era, avizează Comisia 1 și 2, care nu primit aviz favorabil. Supunem la vot ordinea de zi. Cine este pentru? Împotrivă? Toți sunt pentru. Da, și supunem la vot procesul verbal de la ședința anterioară. Cine este pentru? Mulțumim. Începem cu punctul numărul 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici și devizului general la obiectivul desfințare atelier, școală și construire corp nou școlar, școală gimnazială Târhăuș, numărul 1, Comuna Ghimeș-Făget, sat Târhăuș, județ Bacău. Avizează Comisia 1, 2 și 3, inițiator primarul comune. Are aviz favorabil de la comisii, deci se supune la vot. Dar nu, explicăm. Aici, cum am discutat, vrem să construim cu grădiniță în locul atelierului care este la Târhăuș. Au cerut doamna directoare de la școala Făget, de la liceu. Nu este spațiu suficient, nu este spațiu suficient pentru copii. Și atunci am luat decizia asta de a construi acolo. Și acum sunt întocmite actele de vizu, studiul de fezabilitate, proiectul și așa mai departe. Este vorba de o valoare de investiție de 517.270,45 de lei fără TVA. Valoarea asta o să fie suportat din bugetul Consiliului Local și dacă sunteți pentru treaba asta, că dacă votăm și dacă o să treacă, atunci începem procedura de avizare, cerem avizele. Deja sunt depuse, dar trebuie hotărârea asta pentru aprobarea sumei respective. Se supune la vot. Cine este pentru? Deci nici nu se pune problema, ca să, chiar am zis în ședința trecută, că să urgentăm. Da. Noi urgentăm cât se poate de cine va face lucrările? Adică nu cine va face lucrările? Deci va plăti primăria să o face sub... Tot primăria va... Primăria o să scoată la licitație și primăria face toate procedurile ceea ce privește grădinița respectivă. O să aibă grădinița undeva în per total ca suprafață 280 de metri pătrați. Va fi o suprafață mai mare decât... Decât actualul, da. Cu un teren mic de joacă lângă el, cu trei sări, sală pentru educatoare, grupuri sanitare și, bineînțeles, după cerințele UE, o să fie construit treaba asta. Trecem la punctul numărul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea devizului general actualizat pentru restul lucrărilor de executat
la obiectivul refacere, reabilitare și consolidare poduri și podețe în comuna Ghimeș-Făget, județul Bacău. Conform cu ordonanța de urgență 15 din 2021, avizează Comisia 1, 2 și 3, inițiator primarul comunei. Aici este vorba că a apărut o nouă lege. Noi am avut contractat de anul trecut cu PNDL 2, 15 poduri de executat. Între timp știm foarte bine că prețurile s-au ridicat și din cauza asta au dat o ordonanță de urgență la guvern, la care o să suportă guvernul diferența de preț, adică ce a fost executat până acum e executat, plătit și n-are nicio treabă, ce mai are de executat de acum încolo, trebuia să facă un deviz nou cu diferența de prețuri și să trimităm la guvern că nu o să fie suportat de noi, o să fie suportat de guvern. Și atunci aici vorbim în valoare totală de, fără TVA, de 424.888 de lei. Cu TVA cu tot 505.616,72 lei de bani. Ăsta trebuie să aprobăm și să trimitem la guvern. Guvernul, dacă aprobă, atunci o să incaseze cu atâția bani mai mulți în afară de, adică la contractul respectiv, ca să acopere măcar o parte din cheltuielile făcute în plus. Se supune la vot. Cine este pentru? Mulțumim. Trecem la următorul punct. Proiect de hotărâre privind inițierea procedurii de concesionare a unei teren de 2266 m² și a construcțiilor de 599, 175 și 171 m² amplasate pe acesta, proprietatea publică a Comunei Ghimeș-Făget, județ Bacău. Avizează Comisia 1, 2 și 3. La fel are aviz favorabil. Da, aici este vorba de fosta fabrică, adică fosta brutărie. Asociația respectivă ne-a dat înapoi, la care a fost dat cu contract de comodat, și vrem să punem la licitație pentru a fi concesionat. Noi aici, în caietul de sarcini, am specificat foarte clar că dăm în concesiune cine vrea să facă un lucru bun pentru comună, adică o firmă, o asociație, cine o să câștige licitația, are voie, nu, este obligat prin hotărârea noastră să investească acolo minim 1,5 milioane de lei și, bineînțeles, pentru a beneficia cetățenii comunei Ghimeș-Făget din această treabă. Termenul de execuție ca să investească treaba asta are 3 ani de zile. Dacă face investiția respectivă, atunci și noi o să avem un aport la investiția respectivă. Am propus noi ca, dacă cineva face pentru interes public o investiție acolo, și noi să putem investi, și am zis că o să reînnoim o clădire. Clădirea din față o să ne aparțină nouă, adică ca investiție. Să vedem cum o să fie mai încolo. Deci dacă merge treaba, să avem și un aport. Da. Bineînțeles, dacă nu sunt respectate, că aici în contractul de concesiune am scos pe 25 de ani, cu termen de prelungire jumătate plus din minimul care se poate, dar dacă nu se respectă contractul respectiv, atunci automat, dacă nu se realizează investiția sau, nu știu, din N motive, nu se poate face investiția respectivă, contractul devine nul. Și de că din cauza aia ne-am gândit așa, că dacă nu poate să investească, atunci de ce să ținem la cineva cine a concesionat 25 sau 40 de ani, dacă nu a putut să facă ce am propus noi acolo că ar trebui să fie. Atunci se automat este nul contractul și se poate da ori în concesiune, ori poate să preia înapoi Consiliul Local. Supunem la vot acest punct. Cine este pentru? Mulțumim. Punctul numărul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea inventarului bunurilor care aparțin domeniului privat al Comunei Ghimeș-Făget. Avizează Comisia 1, 2 și 3. Inițiator primarul Comunei.
Aici, acum, facem domeniul privat al Comunei Dimeș Făget, că până acum așa am înțeles că era așa mai cu lipsă. Și de azi, primăvară, am început să măsurăm pășunile comunei. Aici, în domeniul privat al comunei, intră poduri, mașinile, ce avem privat, adică o să fie inclus toate. Avem aici anexă. Completarea domeniului, nu? Poftim? E aprobare. Aprobare. E aprobare. E aprobare, nu completare, că nu vorbim de domeniul public, e vorbim de domeniul privat al comunei Dimeș-Făget. Intră toate și intră și pășunile. Având în vedere că noi suntem obligați până la sfârșitul anului să facem amenajamentul pastoral pe pășuni. Până acum am vrut să facem și mai repede, dar având volumul foarte mare de măsurat, acum am ajuns acolo în situația aia că nu, acum avem planșele, avem tot ce ne trebuie, de azi primăvară lucrăm la ele. Vorbim aici pe total undeva ce am putut să măsurăm anul ăsta, 1663 de hectare pe total. Și aș prezenta un pic pășunile, că ăsta teren pășune. Vorbim aici pe total 1202,22 de hectare. Asta înseamnă că noi până acum am avut eligibil care am dat-o undeva la 1000 de hectare. Noi am măsurat și neeligibilul, că dacă cineva vrea să ia un hectar afară neeligibil, să avem de unde să dăm. Curăță și, bineînțeles, poate să beneficieze de ajutorul de la APIA. Asta este pășunea. Teren pășune împădurită, pe care tot trebuie să includem în domeniul privat al comunei, dar nu mai putem să defișăm, nu mai putem să curățăm, că e aproape pădure. Aici am măsurat pe total 268 de hectare, 4. Asta înseamnă că cu ăsta n-avem ce să facem. Asta la un moment dat, când o să ajungem la amenajamentul silvic, trebuie să băgăm în fond forestier. Și acum am ajuns în situația aia că am măsurat și problema aia care acum avem probleme pe tapet, că din fond forestier a fost concesionat niște pășuni pe care ar trebui să scoatem afară că e pășune, dar momentan încă soluțiile așteptăm amenajamentul nou și să facem schimbul. Aici vorbim de 190 de hectare. Asta înseamnă că dacă noi am putea să scoatem din aia 7100 cât avem din fond forestier 190 de hectare, atunci dăm în loc 268 de hectare. Asta înseamnă undeva la aproape 80 de hectare am putea să mărim suprafața fondului forestier. Bineînțeles, mai sunt unele zone și unele locuri unde nu am putut să ajungem să măsurăm, unde unele vârfuri cu care putem să mărim fondul forestier. Și asta este interesul nostru, să mărim fondul forestier, să nu fie pe limită. Așa că despre pășuni cam atâta. În rest, dacă cineva are vreo întrebare sau are vreo idee pe care ar trebui să băgăm. Am băgat aici absolut tot în domeniul privat al Comunei Dimeș-Făget, bineînțeles, pe care avem acte. Pentru că în urma discuțiilor, dacă îmi permiteți, în urma discuțiilor care le-am mai avut, asta a fost ideea, ca să încercăm să compensăm, adică partea de pășune împădurită, sau că sunt bucăți de pășune, cum ar veni, care de zona forestieră. Dar acum, dacă se face remăsurătoarea, să rămână pășunea împădurită la ocol și restul să ne revină pășunele care sunt eligibile. Și chiar și neeligibile, care încă s-ar mai putea umbla la ele, pentru că e un interes local, la fel cum e și pădurea și pășunea, pentru că trebuie să înțelegi, sursa de venit e și pășunea și pădurea. Da. Supunem la vot acest punct. Cine este pentru? Mulțumim.
Trecem la următorul punct. Proiect de hotărâre privind acceptarea de către Comuna Ghimeș-Făget a donației unui autobuz de la Asociația Copiilor Ceangoi Fără Frontiere, avizează Comisia 1 și 2. Aici este vorba că a câștigat asociația respectivă un autobuz de 34 de locuri, asta se știe. Vara asta a putut să înscrie, dar nu poate să dea în funcțiune, adică asociația respectivă nu are licență, nu are angajați, nu poate să susțină pur și simplu că nu are bani, adică să cauți un coordonator de transport, să dai salar și un șofer să dai salar, având în vedere o asociație non-profit, nu are de unde să întrețină și atunci am căzut de acord să ne predeie nouă, adică să ne predeie primăriei în donație, având în vedere că primăria are coordonator de transport persoane, are licență mare și putem să scoatem o licență copie conform și putem să includem în transportul elevilor școlari. Aici vorbim de toți elevii. Și bineînțeles, dacă este undeva organizat vreo excursie ceva, atunci autobuzul mare cu 34 de persoane poate să deplaseze oriunde în țară sau în afară. Dacă sunteți de acord pentru treaba asta, să luăm în... Deci când a spus toți elevii, asta înseamnă că veți încerca să-l duceți și pe salte? Da. Foarte bine. Încercăm să facem, bineînțeles, e un autobuz mai mare, și încercăm să ne gândim o rută fixă și dimineața și seara, adică și după masă, unde avem drum asfaltat. Ca să nu strici, să nu strici într-un an de zile, dacă băgăm la Răchitiș, se duce. Dar atunci am zis de la Buha până la Târhăuș, până la bazinul de apă și să facem o rută fixă cu puncte fixe unde se oprește, se urcă, se coboară, se urcă, se coboară. De stații. Da. Înțelegeți? Bine, la momentul respectiv o să stăm de vorbă cu directoarele și cu șoferii care sunt momentan activi și ajungem la o concluzie care să fie bun pentru amândouă școli. Da, cred că există, trebuie și folosit pentru... Da. Până acum n-am putut să o folosim din cauza asta, că nu se știa dacă poate să predea primăriei, comunei, dat fiind faptul că a fost câștigat prin proiect, a fost un pic mai greu, dar în final e ok. La diverse. De fapt asta trebuie să spunem la 8, da. Cine este pentru? Avem o adresă de la Consiliul de Administrație a RPL Oste Ghimeș-Făget către Consiliul Local al Comunei Ghimeș-Făget. Vă rugăm a desemnat doi membri din partea autorității tutelare pentru a participa la descinderea biroului șefului de ofor de la RPL Oste Ghimeș-Făget în persoana domnului Simeon Gabriel Oltean, deoarece asta se află în concediu medical, începând cu data de 29.09.2021. Menționăm că regia se află în control fiscal de la ANAF. Acesta nu a predat documentele solicitate către echipa de control. Nici notele explicative solicitate de aceștia. Note care aveau termen 28.09.2021. Solicităm desemnarea reprezentanților dumneavoastră în cursul zilei de astăzi, în vederea ridicării unor documente care se află în biroul șefului de ocol, iar acesta a lăsat cheia în ușă. Menționăm că șeful de ocol nu a lăsat nicio persoană care să pună la dispoziția documentele și nicio persoană care să îl reprezinte. Consiliul de administrație. Dincolo ce avem? Da, având în vedere faptul că nu ați formulat în termen stabilit un răspuns la... Dar asta de la cine este, să înțelegem? Asta este de la ANAF. De la ANAF, da.
Bună ziua! Având în vedere faptul că nu ați formulat în termen stabilit un răspuns la nota explicativă pe care v-am transmis-o ieri, 28.09.2019, da, 2019, și nu ați transmis 2021, și nu ați transmis documentele solicitate, precum și faptul că nu ați răspuns la apelul telefonic, vă facem cunoscute prevederile Ordonanței de Urgențe numărul 94 din 2011, care stipulează articolul 18. Operatorul economic are obligația să coopereze cu organele de inspecție economico-financiară în vederea determinării stării de fapt financiare prin prezentarea faptelor cunoscute de către acesta în întregime, conform realității și prin indicarea mijloacelor doveditoare care îi sunt cunoscute. Articolul 24, alineatul 1. La solicitarea organelor de inspecție economico-financiară, conducerea și personalul operatorilor economici controlați au, potrivit legii, obligația a. să transmită actele, documentele și înscrisurile solicitate la termenele și în structura stabilită. D. Să furnizeze informații și explicații verbale și sau înscris, după caz, în legătură cu obiectul inspecției economico-financiare. E. Să asigure sprijinul și condițiile necesare bunei desfășurări a inspecției economico-financiare și pentru clarificarea constatărilor. F. Să se conformeze în termenele stabilite măsurilor dispuse prin actul administrativ financiar. Articolul 25. Constituie contravenție nerespectarea de către operatorii economici controlați a prevederilor articolelor 4 și 24. Contravenția prevăzută la alineatul 1 se sancționează cu amendă astfel. A. De la 30 până la 40 de mii de lei, nerespectarea prevederilor articolul 24 la alineatul 1, litera B și F. De la 20 până la 30 de mii de lei, nerespectarea prevederilor articolului 4, articolul 24 la alineatul 1, litera D, E și alineatul 3. De la 10 până la 20.000 de lei, nerespectarea prevederilor articolului 24 alineatul 1 litera A și alineatul numărul 4. De la 5.000 până la 10.000 de lei, nerespectarea prevederilor articolului 24 alineatul 1 litera C și alineatul 2. Astfel vă rugăm să formulați un răspuns la nota explicativă atașată și să o retransmiteți în cursul zilei de astăzi împreună cu documentele solicitate. Cu stimă, echipa de inspecție. Dacă îmi permiteți, către cine se adresează echipa de inspecție? Către OSE, Ghimeș, Făget. Am înțeles. Am crezut că e vorba, adică se adresează și către proprietar. Nu. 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 Deci ar trebui să desemnăm... Da, doi oameni. Dacă sunteți pentru, eu pot să mă duc ca martor în spate, mai îmi trebuie o persoană sau două persoane, poate să vină și cinci, ca martor să vedem în spate care este problema. Având în vedere că noi suntem proprietarii... Desemnați atunci? Eu m-am desemnat pe mine, dacă sunt de acord și da. Pe cine să mai desemnăm, aici discutăm. Domnul primar aveți toată... susținerea, pentru că vreau să sunteți primar, așa că fără nicio problemă. Da. Și vreau să vă spun că dumneavoastră a spus că am intrat în concediu pe 29, azi suntem în 30, nu? Da. Și intrat în concediu... Medical. Da. Nu știm, adică eu nu știu, știm careva, știți ceva despre dânsul, care e problema, care ar fi, dacă are... Da, el avea termen de răspuns pe 28. Bun. Deci, am înțeles, dar de asta v-am întrebat către cine se adresează. Probabil va suporta consecințele. Corect. Pentru că dânsul e șeful de ocolă. Dacă nu o pus la dispoziție și asta va suporta consecințele. Da, așa am înțeles. Asta e problema principală. Că așa am înțeles, din discuțiile care au fost purtate în spate, că nu sunt actele, adică nu găsesc actele faptice. De-aia suntem obligați noi să mergem să ne uităm. Este sau nu este? Sau numai sunt vorbe? Înțelegeți? Atâta timp cât, nu știu, nu este dânsul, nu știu la ce acte am putea avea acces. A? Deci, eu, părerea mea, indiferent cum e un proces verbal și așa va încheia
deci comisia asta economică financiară care e formată pentru control. În rest, nu știu. Păi procesul verbal deja e trimis, că sunt aici de când? Păi, trimis procesul verbal, deja ați citit niște sancțiuni și probabil va fi tratat. Păi, da, asta e problema, că sancțiuni se dă pe ocol, de exemplu, și atunci noi iarăși noi plătim. Păi, nu știu. Noi din buzunarul nostru. Da, e adevărat. Vreau să vrei sancțiunea pe ocol sau pe persoană. Deci dacă dânsul... operatorul economic. Operatorul economic. Dacă va fi, atunci înseamnă că ne putem îndrepta noi ca proprietari ca să nu către, direct către dânsul. Dacă nu au depus, pentru că dacă ieri au intrat în concediu medical, era vorba de 28. De 28, da. Înainte de a avea probleme, trebuia să depună. Dar eu zic că asta rămâne de văzut. Poate îi se va da încă o ocazie de a depune sau nu documentația sau îi se va da direct o sancțiune. Adică ocolului. Acum vorbim, dar noi ca proprietar putem să zicem, domnule, nu plătește ocolul, plătește cine decide noi ca proprietar să plătească, dacă se va fi dacă va fi o sancțiune. Sau noi prin Consiliul de Administrație, sau nu mai știu, da. Deci cam eu așa văd, în schimb. Bine, până la urmă este vorba, dar din ce am înțeles că e și cheia în ușă, asta ar însemna că nu faci. Ei vor să intre, să vadă, pur și simplu nu cred că o să vină cu ranga să desfacă dulapul și inclusiv reprezentanții. Deci dacă intre, ei vor să fie un reprezentant de la UAT, doi reprezentanți sau fără număr cât o fi, ca să... Chiar să fie cineva să nu spună după aia că s-au luat niște documente și nu... Adică s-a furat niște documente fără a fi prezent deci, nu mai multe persoane. Dacă sunt documente, sunt, dacă nu sunt, oricum se face un proces verbal asta și să semneze câți mai mulți oameni ca să fie... Domnul Hăinea, se poate de bine. Eu v-am spus, dar eu nu zic că nu merg. Ideea e în felul următor. Deci, atâta timp cât dânsul a plecat în concediu medical aseară, deci eu atâta vă spun, nu avem ce căuta în biroul lui. Poți să vină orice, dacă vine cu mandat de percheziție de a intra, aici e altceva, dar deocamdată v-am spus. Indiferent cum ar fi, și așa îi să vă dau sancție, că intri, ce vezi? Cauți dosare, ce cauți? Nu suntem competenți ca să urmărim niște dosare, de fapt, noi, până la urmă. Adică eu nu sunt, nu știu, altceva dacă consideră. Deci sunt un reprezentant al proprietarului care doar poate să constat ceva. Nu este șeful de ocol, nici măcar nu am deja nicio treabă să mă ating de biroul dânsului. Da, când va fi, va fi nevoie, vom face alte demersuri, da. Domnul consilier și domnii consilier, noi ca reprezentanți mergem în spate să vedem ce le-a Consiliul de Administrație. Da, am fost prezent, nu se poate, nu avem cheie sau nu se poate intra. Facem un proces verbal și cu asta am încheiat. Și mai mult, deja în prealabil ar fi discutată treaba, cum ar veni. V-am spus care-i părerea mea. Păi, deci chiar nu sunt competent ca să mă duc să verific ce eu. Ca proprietar poate să constat niște lucruri care să le înaintez pentru alții de a face cercetări. Alți specialiști sau alți în domeniu, dar nu. Deci să nu ne depășim, să avem grijă să nu ne depășim noi, știu, atribuții. Corect. Aveți dreptate. Dar eu am zis că eu, și dacă au cerut să mergem doi reprezentanți din Consiliul Local, eu m-am oferit o persoană, eu. Dar putem să mergem în Consiliul Local și să intrăm în sală de ședință, dacă primești cineva. Da, și să facem un procedură. Cel mai simplu, mergem toți. Ca să nu avem nicio îndoială. După ședință, mergem toți acolo, să vedem care e oful acolo, care problemă. Dacă este prezent și comisia asta de control, poate mi prezintă. Ce bine, mergem toți? Am înțeles, bine, asta am discutat un pic. Am decis-o. La diverse. Aș vrea să ridic un pic că nu e o problemă, nu e o urgență, dar având în vedere că imediat ajungem la sfârșit de an de Crăciun,
Avem sistemul de iluminat stradal pentru Crăciun. Avem niște ghirlande care sunt într-o stare... Au fost folosite timp de nu știu câți ani și necesită niște reparații și cumpărate noi. Eu am ridicat problema asta în ședință și pentru domnul consilier, să vedem ce părere au sau ce să facem. Să investim sau să mai cumpărăm. Eu am ideea, am venit cu ideea respectivă și aștept ideile voastre să vedem fiecare ce părere are. De exemplu, ne-am interesat undeva la o firmă din Neamț, de unde a fost cumpărate ghirlandele respective, aduce înapoi acolo să repare. Reparații la o bucată care era frumoasă în centru și făgetul de sus, Ghimeșul și aici făget, reparația costă undeva la 900 de lei plus TVA bucata. Aici avem 19 bucăți care ar trebui reparate. Asta dacă se schimbă tot de pe cadru. Dar sunt unele care merg, numai trebuie completate. Nu o să ajungă la prețul ăsta. Și cealaltă idee, am zis că dacă facem treaba asta, atunci ar trebui să băgăm și pe Târhău și pe Bolovăniști câteva bucăți. Asta ar fi câteva cadre noi, cum ar veni, și m-am gândit în felul următor. Nu ar trebui ca acolo, nu putem să prindem de la stâlp la stâlp. Adică unde e drumul, unde sunt centrele, adică unde pentru sunt, de exemplu, bisericile, să punem pe stâlp. Și acolo m-am uitat, am cerut o ofertă, ei sunt cu 500, cu 600 de lei, stea sau clopoțel sau de genul, undeva la 80 de centimetri înălțime, adică 80 de centimetri atât de mari. Și ăsta costă undeva la 500-600 de lei plus TVA. Am ridicat problema asta. Dacă sunteți de acord sau aveți altă idee sau punem, eventual, dacă punem sau nu punem, atunci să facem din timp, că când vine 1 decembrie, atunci să nu sărăm, că nici ăsta nu e, nici ăla nu e, de ce n-am pus, de ce am pus. Acum e momentul să discutăm treaba asta ca să avem timp să pregătim. Dacă permiteți, revizia la ghirlandele care au, de câteva ghirlande sunt luate, jumătate aproximativ din ele, așa au fost luate la început pentru ele să pot face o revizie la firma la care au fost achiziționate. Eu zic că ideea asta e bună, pentru că dacă nu costă foarte mult, ca să iei... Da, ca paranteză, dacă vrei să iei nou, de care a fost aici în centru, costă 4.000 de lei plus TVA bucata. Da, deci sunt foarte scump. Ca să le faci o revizie, probabil jumătate din ele funcționale, sau o treime, sau... No, să nu, am ridicat problema să fiecare să zică părerea. Punem sau nu punem? Dacă punem atunci, reparăm sau nu reparăm? Și completarea, dacă e, nicio problemă, mai ales acum funcționează și sistemul foarte bine de iluminat. Mai avem de lucru și la ăla, că mai sunt mai de zone unde, da, vor mai fi întotdeauna. Reparăm, adică suntem în curs de reparații, și așa mai departe, ca să fie... Da, aici ar trebui să spunem tot. Fiecare părere, pentru că eu nu vreau să fac de cap. Da, eu sincer să fiu, nu știu, nu cred că e o idee bună, dar eu nu sunt pentru. Deci la cum e treaba financiară, dar nu decid eu, decidem toți. Deci vorbim despre o investiție minimă. Da, minimă, nu e... Deja existent, deci nu... Adică eu... Da, pe știu, am auzit și... Da, adică... Da, dar eu mi-am spus părerea, da. Deci... Asta am spus, deci am zis, da, să nu fie, deci nu sărit caul. Dar o investiție minimă e necesară. Da. Sărbătorile s-o dată pe an. Corect, știu și asta. Da. Dacă... Domnilor consilieri, cine e pentru, până la urmă, și cine e împotrivă, se abține pentru a face investiția asta. Cu reparația, 90 de lei, să cât ai? 900 de lei. 900 de lei. 900 plus TVA reparație. Dar nu ajunge acolo. Dacă trebuie să schimbe toate, adică de pe un lat, atunci, dacă, maxim atâta. Dacă trebuie numai jumătate sau un sfert, atunci automat scade reparația. Trebuie să vă includeți, să vă puteți încadra într-un buget minim.
Și, deci, eu în prealabil eu sunt de acord. Păi, un buget minim, la câte avem, câte ați zis? Eu am făcut un buget minim. Dacă punem pe Bolovăniș și Tărăuș câte 15 bucăți noi, vine undeva la 14.000 de lei. În asta este inclus și reparația? Nu, 14.000. Și reparațiile o să ajungă undeva tot la 14.000 de lei. Adică undeva bugetul ăsta ne costă undeva la 28.000 de lei. 30.000 de lei. Acum nu putem să zicem. Dar după aia nu vreau să mă trezesc că dacă ai dat de bani, dacă vorbim de bani, pot să-l acopăr. Adică nu suntem în situația aia care chiar să nu avem bani. Fiecare să zică părerea... Bun, e totul la fel. Hmm? Trebuie pus. Am înțeles. Da. Spune. Sunteți pentru sau... Evaluat. Cine e pentru? Da. Marția. Era împotrivă. E aceasta. Nu, eu abținere, semn de întrebare. Am înțeles. Nu sunt împotrivă în sensul tu că... Tu va trebui să-mi organizez așa că nu știu. Deci vă mai explic și eu. Oricum, oricum, cu tot ce primul a venit. Sunteți? Da, la diverse, de unde să începem? De unde vrei? Domnul... Domnul Ata? Nu. Ieșa? Domnul Veneal? Da, dacă îmi permiteți, aș avea câteva puncte. Vreau să vă spun că în comună, discutând un pic la școală, avem foarte mulți copii care sunt orfani. De un părinte sau de ambii părinți. Anul ăsta, știm foarte bine, nu? Adică au fost la un moment dat subvenționate unele premii, unele facilități le-au avut din partea Consiliului Județean. Ar fi, am zis, ca o idee, ar trebui un pic să vedem dacă ne permite bugetul să ne îndreptăm pe chestia asta și să vedem cum am putea un pic să le dăm un ajutor. E început de an școlar, da, bineînțeles, prima fază până în sărbători, dacă găsim o soluție și nu numai. Dar dacă s-ar putea, v-am spus, am constatat că sunt foarte mulți copii orfani și să știți că e foarte... Adică asta e o treabă care ne drept viața și... Da. Deci noi n-am suportat de cât știu anul ăsta de dată, nu? Nu, că au venit banii de la Ministerul... Da, dar să știți că n-au fost suficienți și ei și-au fost împărțiți cum au putut și ei. Deci de asta eu vin cu o propunere, dacă considerați și sunteți de acord ca să stabilim, să discutăm problema, să cerem o situație și de la școală, pentru că azi, de exemplu, vom avea și Consiliul de Administrație, eu și domnul Bursanu, suntem și așa, și ca să, dacă în prealabil discutăm ceva, să putem, poate să discutăm și la Consiliul de Administrație, la școală, la anumite idei. Deci noi suntem aici, dar e vorba de cum să discutăm cu ambele școli. E o propunere din partea mea. Nu, e o propunere bună, dar acum trebuie să vedem partea legală, cum o facem. Și e încă o chestiune. Trebuie să ne uităm atunci să fie și să găsim criteriile pe ce bază dăm. Dacă credeți unde, că... Unde dăm la ai noștri, având în vedere că știm că umblă și din alte localități la noi. Sunt orfani și acolo. Avem sistemul, deci e vorba de partea deci liceală. Da. Dar e vorba despre deci, școala primară. Deci clasele mici, 1-8. Rest de acolo, deci se poate discuta. Da. Trebuie să ne uităm și la că noi am votat treaba asta cu ajutorul și cu bursele. Dacă ne lasă legea să mai facem încă un deci legea specială. Legea ne lăsa numai că noi, dacă au venit bursele alea din partea, adică s-au dat pe școli, atunci noi am rămas... Da, să înțeleagă toată lumea că nu au venit de nu știu de unde banii. Nu de la banii aia, inițial, în bugetele anterioare, au fost prinse și defalcate din TVA plătit la stat
pentru Comuna Dimeș-Făget. Da. Având în vedere că au schimbat legea și ce a făcut? A luat de la noi, din TVA-ul de falcat, banii și a dat, ca să nu treacă prin primărie, prin Consiliul Local, a luat și din bugetul nostru, adică nu al nostru, din toate UAT-urile, a luat din bugetul respectiv și a dat în bugetul școlii. Adică nu putem să zicem că noi nu am ajutat, dar bineînțeles, asta e lege. Asta e lege la nivel de țară. Dar să știe toată lumea că din bugetul local a fost luat, nu de la stat, a dat din buzunarul lui. Înțelegeți? Dar nu e nicio problemă. Ăsta trebuie să ne uităm, eu nu sunt împotriva. Eu v-am spus ce am trebuie să ne uităm. Da, trebuie să ne uităm ce situații, ce criterii și așa mai departe și dacă legal corespunde, fără nicio problemă. Deci dacă vreți, mai departe o să vă pot aduce. Deci dacă discutăm despre subiectul, deci să găsim partea legală, bineînțeles. Da, și trebuie să ne uităm cine a primit și cine n-a primit. La Ufani, nu știu dacă, dar erau, dar orfani înseamnă că nu mai iau unul dintre părinți, nu că sunt părinții părinți. Divorțați. Nu, am zis orfan. Deci orfan, doamna, deci orfani. Da, dar n-am zis altceva. Pentru ăla putem să dăm părerea mea, nu o bursă cum ar veni, un ajutor. Un ajutor. Un ajutor să stabilim o dată pe an, la început de an, la început de școală și atunci ăla o să fie suportat și ăla din bugetul local. Sfârșit de semestru, da. Dar acum nu mai putem la început de an, că vă dați seama, acum dacă decidem ședința viitoare, facem un proiect de hotărâre, vedem despre câți copii sunt, e vorba, cât, ce cuantum putem să dăm, ce ne permite bugetul. Bineînțeles, dacă rectificare, dacă avem o rectificare de buget. Da, dacă intră niște bani. Bineînțeles, dacă ar funcționa normal ocolul nostru, care știm foarte bine că nu merge într-o direcție bună, am avea de unde să dăm și pentru copii bursă. Dar momentan, pe anul trecut și pe anul ăsta, eu ca primărie, noi ca primărie și ca Consiliul Local, am luat 20.000 de euro. Eu știu că reclama e foarte mare, că am produs 1.000.000 de euro și 2.000.000 și așa facem și asta facem, dar eu încă banii aia nu l-am văzut și nu cred că nici dumneavoastră ați văzut că nu este în buget. Atunci putem să vorbim de profituri de milioane de euro când avem un buget. Până atunci sunt vorbe goale. Și încă o chestiune cu ocolul, dacă am ridicat, să fie clar pentru toată lumea că dacă merg oamenii acolo în spate, dacă vine vreun control, Consiliul Local a adus, și asta nu e adevărat. Dacă este vreo sesizare, Consiliul Local l-a făcut. Dacă mergem la vreun pădurar, la căutat cioate, Consiliul Local ne obligă și nu e adevărat. Dacă nu putem să dăm la oameni lemn de foc, Consiliul Local e de vină, că ei n-au nicio vină. Domnilor, noi din martie am votat din martie pentru nevoi locale 7600 de metri cub de lemne. Acum am început, după presiuni și după nu știu ce, toată vara am dormit-o, n-am făcut nimica și acum, înainte de iarnă, începem să dăm la cetățeni lemn de foc. Școlile respective, școala Făget, școala Donigargan, cumpără din altă parte lemne, că de aici nu poate să cumpere. De la Neamț, de la Suceava, de unde poate. De la noi nu se poate. Parohiile nu sunt rezolvate cu lemn de foc. Instituțiile noastre nu sunt rezolvate cu lemne de foc. Dar de vină, putem să dăm vină pe Consiliul Local, că Consiliul Local de vină. Că m-am întâlnit cu mai multe oameni care au venit aici, vin la mine să dau eu lemn de foc. Domnilor, eu nu am de unde să dau lemn de foc. Lemnul de foc trebuie să dea ocolul pe care am votat, am ajutat, am acceptat și am făcut tot ce a cerut pe momentul ăla. Da, domnul șef de ocol a întors spatele, pur și simplu, și împotriva Consiliului Local, și împotriva Consiliului de Administrație, și împotriva la toată lumea. Acum ne-am trezit cu 3 dosare. Ne dă el cu jurista care noi plătim din banii noștri, din banii noștri, a tuturor, a cetățeanului și a Consiliului Local. Dăm salariile și ei ne dă în judecată.
ei ne dă în judecată. Că altceva nu putem să facem. Am votat, de exemplu, la doamna juristă un salar și știe foarte bine toată lumea când am votat salariile. Pur și simplu cu 1000 nu știu cât mai mult. Ia 5400 de lei pe 4 ore. Ca să facă pentru noi, pentru Consiliul Local, pentru primărie, pentru nu mai știu cine, să facă dosare. Să facă plângeri penale, plângeri prealabile și așa mai departe. Noi pentru asta ținem ocolul ăsta și conducerea ocolului. Mă scuzați, asta era o paranteză, dar trebuie să vă zic care este realitatea. Că zilnic ne întâlnim cu oameni aici pe hol. Domnule, n-am lemn de foc, domnule. Toată vara asta ce am făcut? Am făcut ședința extraordinară ca să votăm lemnul pentru el, nu? Seara, haideți, ajutați. Da, ajutăm, fără nicio problemă. Ce am decis noi în Consiliul Local când am zis că nu trebuie mașină nouă? Am zis că trebuie să punem un macara nou pe mașină, nu? V-ați uitat la macara aia? A respectat vreo hotărâre a Consiliului Local, a proprietarului? Când am întrebat că e scump cu 40.000 de euro? Păi dar mașina cu 200.000 de euro nu era scump. Mașinile în spate sunt toate stricate, toate. Nu știu ce a făcut, a avut accident, beat și așa mai departe. Strică mașinile, nu întreabă nimeni nimica. Care e situația cu Toyota? Care e situația cu ăla? Care e situația cu ăla? Noi plătim. Nu ia nimeni la răspundere pe nimeni. Eu zic că asta nu este o direcție bună. Indiferent cum ori fi. Indiferent. Da, domnul Reneală, mai aveți... Am deviat un pic la subiect, dar... am deviat din cauza banului. Nu că am nevoie eu de bani de la acolo și am zis, nici nu cer. Nu-i vorba de dumneavoastră, vorba și căutăm de... soluții și pentru bursile la UFAD și sigur, și bine că ați adus la ședință ideea asta, sigur că găsim soluții. Sigur. Mulțumesc. Dacă vrem, găsim. Ați văzut asta, îmi place. Înțelegeți? Dar să nu băgăm bețe roate pe la spate. Înțelegeți? Că dacă, dumneavoastră, nu știu cât umblați în comună, dar la noi vin oameni zilnic și audem ce se zbune, ce se zice. Că noi, Consiliul Local, am dat vreodată vreo frână la ocolul Silvii de când suntem noi aici? Niciodată. Și atunci de ce bagă în cârca noastră că din cauza noastră nu poate să facă ăla, nu poate să facă ăla, nu poate să facă ăla? Întotdeauna trebuie să fie un vinovat. Să fie rușine. Că toți consilierii și toți conducerea Consiliului de Administrație și toți consilierii în ianuarie și în decembrie eram în unanimitate pentru el. Și am susținut-o. Și acum el comunică prin adrese. Undeva e problemă mare. Și nu știu ce urmări. Și cu controlele respective. Știe foarte, și știți foarte bine, la nerespectarea articolelor respective, nu dai tu hârtie. Poate nu există, dar dai un răspuns, doamne, aici în birou nu există hârtie la mine, dar fă-i scris. Sau căutăm cine era de vină, conducerea veche, da, scoate-ți hârtiile, nu sunt. Unde sunt? Cine a luat? Nu că nu dai răspuns și așa mai departe. Ce ne urmărim? Vrem să închidem ocolul și după aia iar Consiliul Local să fie de vină că închidem ocolul? Că asta urmărește cineva de undeva. Să închidem că nu mai merge. Să închidem, ce credeți, după atâta controle, fără voia noastră, domnilor, se ridică atestatul. Dar lumea asta nu știe, adică cetățenii din comuna asta nu știe treaba asta. În ce direcție mergem? Opa, o dată ne trezim că a fost luat atestatul. Adică autorizația de funcționare a polului. Ce o să zică o parte? Pă, Consiliul Local, vedeți ce a făcut, a închis ocolul. Nu, și am zis foarte clar și zic și acum. Ocolul ăsta nu închide. Cui nu-i convine și nu face treaba și nu respecte legea, să plece acasă. Să plece acasă. Că ocolul nu are nicio vină. Oamenii au de vină. Da, continuăm.
Trebuie să vedem ce facem cu podul de la Părăușuri. Poate iarna asta rezistă. Doamne ferește, de un foc, ceva, mașină mare nu urcă. Părăușuri? Da, ce circă tot. Da, aveți foarte mare dreptate. Doar din lemn și... Da, peste tot am început să facem podurile, ați văzut, am... Da, da, unde da, am putut să ajutăm? Acum, trebuie să ne gândim din ce am putea să facem un pod acolo normal și să nu ne coste miliarde. Nu știu dacă avem... Domnul Valentin, ce știți dumneavoastră despre fierul ăla de lângă Cântar? Ce este cu el? E al nostru sau cu este? Eu vreau să vă spun, dumneavoastră, urmăriți un pic o problemă. Un obiect pe domeniul public, care nu a fost revendicat de către nimeni, doamna secretar poate ca să mă ajute, ăla e al primăriei. Eu am altă idee. Deci dacă... Rizele care s-au dus de la Răuzmizii. Da. Și nu le-am aprobat acolo unde... Da, nu l-am aprobat, da. Nu sunt bune aici la podul ăsta. Păi nu știu câți metri au, că lungime, dacă îmi răspund... Metri sunt dacă sunt 8 metri, eu zic că ajunge. Da? Una, da, pentru că grizele alea au fost la o lungime totală de vreo 16 metri. 16. Stați așa, o parte din două grize a fost adus aici la sărătură. Da. Adică pe podul de Șiclău. Da, podul. Și cealaltă care a fost dusă și a zis că Consiliul Local că nu-l votăm și așa mai departe, ăla nu știu câți metri ala. Exact, unul din ăla lung a fost tăiat în două. Așa da, că dacă 16 metri, atunci 8, mai te cam așa. Că are 16 metri, gândiți-vă cât de lungi au fost că le-au sus la sărătură peste părâul ăla și au lungit. Trebuie măsurat și dacă corespund... Dacă corespund, fără doar și poate. Fără doar și poate. Soluție. Cea mai bună soluție. Asta știu. Da, domnul consilier, care este la Rachitiș? Care e domnul consilier? Aveți un timp după masă sau când aveți timp? Măsurați-o un pic. Da, spuneți-mi, mă rog, unde se află grindele respective. La domnul Bârsan Gelu în curte, nu? Nu știu ce e în curte. Dar n-am zis în mod normal. Nu știu dacă le-am dat, nu știu. Undeva nu trebuie să fie în zonă. Bine, atunci ne ocupăm noi de măsurat. Ne ocupăm, ne ocupăm. Grindele respective se pot face. Deci ca sub formă de o donație pentru familiile alea și să... Pentru că dacă nu trebuie să faci un proiect, nu putem face... Da. Nu. Pentru familii și fac ei, cum am făcut și la Turceni, cum am făcut și în altă parte, am ajutat cu ce am putut și... Da. Fără nicio problemă. Suplimentare, când și mai au acolo niște grinzi metalice de careva, adică existente în metal. Și așa. Să pot... Să suplimenta. Pot. Da. Da. Da, și pe ce le pune? Băi, asta am zis, primăria poate să facă la un moment dat, când se va apuca de un picior, de ceva, se poate face un pod provizor. Acolo e vorba despre un pod provizor. Da. Continuăm? La diverse, vă rog să trimiteți o invitație către domnul șef de ocul, poate vine să prezinte și dumnealui raportul care va avea. Mulțumesc. Da? Atât? Mulțumesc. Mulțumesc, Valeric. Despre ce am discutat înainte de ședință, cu prelungirea drumului Ardeal, da. De bine, dacă da. Vreți să... Chiar este... Chiar bine că ați indicat problema. Da, deci ar fi vorba, după cum ați văzut și dumneavoastră, s-a făcut digul pe trotul de la Părâul Aldămaș până jos la ieșire pe Rocăuță. Deci, cum s-a făcut digul, s-a amenajat și un drum care e foarte bun pentru mașini agricole și orice utilaj în afară de mașini mari, în general, deci exclus. Și noi am vrea să continuăm drumul ăla, să mergem până la hotar, deci până la ieșirea din comună, că în mod normal ne permite și locul. Sunt anumite locuri unde o să trebuiască să mai ajutăm, să completăm. Și locuit. Dar, da. Să fie, dar am putea să continuăm. Deci am avea un drum care ar fi foarte benefic. Un drum dar, automat, cetățenii care au grădinile până în Trotruș
au îngrădit până acolo, dar în mod normal n-ar trebui să fie până acolo. Ar trebui să ia gardul și să aducă, să rămână digul pe din afară, cum ar veni. Digul deci acolo din afară cu documente. Deci eu zonă de siguranță. Este da, dar la momentul de față gardurile se duc până într-o trușă. Da. Și aici noi ne-am gândit că ar fi bine să discutăm cu oamenii respectivi, să venim cu gardul unde ar trebui să fie în mod normal și să încercăm să deschidem drumul ăla până jos. Păreri, dacă aveți dumneavoastră... Eu sunt de acord să fac o adresă către toți proprietarii care sunt pe zona respectivă. Să se aducă la cunoștință care cooperează, care nu, și vom vedea acolo. Pentru siguranța, pentru că sigur o să fie cetățeni care o să spună că dacă o să se circule în spate, se pune problema furtului și din aia. Nu excludem treaba asta, dar o să punem camere la intrare și la ieșire, că acolo undeva n-are unde să meargă. Deci dacă am pus o cameră aici pe Aldama și una la Uta, și una la am rezolvat, credem noi, cât de cât problema și cu treaba asta, cu furatul. Dar deci ca să liniștim și oamenii că nu e chiar... Dar deja, corect. Pe partea asta de pe Aldămaș... De jos chiar se poate folosi de sistemul ăla care l-avem de camere și se poate suplimenta. Corect, și în zona de sus, se va găsi o soluție. Mai punem pe Aldămaș și atunci am rezolvat problema. Să pregătim o adresă către ei. Da. Domnul primar, dumneavoastră? Eu am zis părerea cea. Am omis să citesc o cerere și doamna secretară mi-a adus aminte, așa că o să citesc acum. Subsemnatul Rusu Ioan din strada Silota, numărul 29. Prin prezenta vă rog să mă scutiți de plata taxei de salubrizare pe anul 2020. Întrucât nu am beneficiat de acest serviciu, fiind nevoit să plătesc oameni pentru a căra deșeurile până la primele tomberoane situate lângă drumul principal de N12. Vă mulțumesc cu respect. Da. În situația asta știți foarte bine că s-a aflat destul de multă lume de unde nu s-a putut ridica gunoiul. Și am zis să citim și acest aspect pentru că e o situație interesantă. Nu e singura. Nu e singura. Acum, legea nu prea ne permite să facem această treabă. Domnul fost vice, dumneavoastră, știți mai bine. Tocmai asta e problema, că deci ne confruntăm cu o parte a legii. Pe de altă parte, uităm poate de fiecare dată de obligația care o avem noi, ca cetățeni, față de natură și de tot ceea ce există. Pe de altă parte, da, ne costă foarte mult bani, de fiecare, pe toți. Dar să nu uităm de câte tone de gunoi scăpăm săptămânal. Și dacă e, puteți chiar să spuneți și dumneavoastră că... Aici e vorba de o persoană care solicită a fi scutit de... Da, dacă vă permite, de ce? Nu prea se încadrează și plus de asta, cel puțin de la începutul anului, de la începutul anului 2021, această problemă s-a rezolvat. Acum, e vorba de 2020, dar înainte de 2020, până când s-a început, în 2008-2009, când s-a început, înțeleg că suma asta a fost plătită. Deci, am plătit cu noi. Da, au plătit taxa de salutare, el cere numai pentru 2020. Aici, dacă am ridicat problema asta cu noi, știm foarte bine că atunci când a fost încheiat contractul, a fost încheiat pe persoane fizice, câți locuitori avem și așa mai departe. Nu avem cum să scoatem. Noi am încercat să mergem, indiferent în orice parte este, să strângem gunoi. Și acum zic că 95%, nu, domnul vice, 95% este rezolvat și este strâns. Ori că cu căruța, ori cu tractor, ori cu mașina, ori cu nu știu ce, este strâns gunoiul. Și dacă am ridicat problema gunoiului acum, și chiar rog și apelez către cetățenii comunei, am pus pe Facebook odată că cum arată
tomberoanele astea publice în comună. Arată foarte urât. Și vreau să clarific un lucru la cetățeni. Că mi-au scris că nu sunt destule bubele puse în locuri. Domnilor, fiecare cetățean al comunei Dimeș-Făget până acum, într-un an, din anul trecut, din decembrie, care a venit la noi, am dat bubele personale. Și, în paranteză, dacă mai există cineva oameni care nu au, acum sunt la primărie, deci poate să vină oricine este maciar, pentru că acum avem să le matăm. Al doilea aspect, fiecare cetățean are pubela lui și în fiecare luni se strâng gunoaiele. Oricând putem cu căruța sâmbătă și unde avem noi problemele noastre de rezolvat cu căruța. Dar tomberoanele lângă drumul național și punctele astea de colectare nu sunt pentru cepuri, nu sunt pentru rumeguș, nu sunt pentru buruieni, nu sunt pentru paturi, nu sunt pentru fân. Erau lăsate ca centru de colectare selectivă. Și nu avem voie să punem acolo. Nu am avea voie. Și dacă nu înțelegem treaba asta, atunci de la anul o să fie și mai scump gunoiul. La fiecare cetățean. Din păcate. Noi trebuie să fim conștienți. Ca să nu, dacă am strâns în curte, am praful, piatra, tot am strâns și mergem și băgăm în tomberonul selectiv. Deci ce se poate recicla să rămână? Doamne, fiecare are o curte în spate, să facă un metru pătrat, să facă o gaură, un compost și să bage acolo frunza, să bage acolo... Pichiu cu crengile, pichiu cu corul, ce-o trebuie. Domnule, să bage acolo, că acolo se putrede, într-un an de zile e dispărut. Și ăla-i gunoi. Și ăla-i gunoi. Îngrășământ, la pământ, în primul rând. Da, da. Că degeaba încărcăm noi acolo, așa arată că cam secolul XVIII. Și trebuie conștientizați oamenii, fiecare consilier, la vecini și așa mai departe, să explice care treaba. Că de la anul iar o să scumpește gunoi. Pentru că nu ducem gunoi selectiv. Nu ducem gunoi selectiv. După aia vin amenzile. Și la tomberoanele principale, care sunt centrele de colectare, acolo scrie clar pe tomberon. Hârtie plastic. Să încercăm să băgăm hârtie plastic acolo. Hârtie plastic, metal, gunoi menajer, sticul de... Da. Dar măcar să facem primii pași, domnule. Deci să încercăm să explicăm la oameni care treabă. Și suntem comuna de pe Valea Trotușului cu cele mai multe tomberoane publice. Și ca proprietar, da. Persoane fizice, și ca domeniu public. Da, da. Cu cele mai multe tomberoane. Și chiar vă rog frumos, cetățenii comunei Dimeș-Făget, odată și odată să ne trezim. Ducem televizorul, patul. Și sunt campanii de reciclare. Sunt campanii și au fost anunțați oamenii, domnule. Și dacă mai vin, atunci facem un tabel și afișăm la primărie, facem pe Facebook și așa mai departe. Anul ăsta sau luna asta, asta se strânge. Să facem cumva să nu arată în halul ăsta. Ar trebui să facem campania asta cu toți, nu numai eu sau domnul vicepreședinte. Acum școlile ar fi plecat din școlă, le-ar fost să plece tot de la elevi. Se poate face. Și copiii uneori atrag atenția părinților, că vezi că faci bine că tu arunci iarba aia în tomberă. Da. Câteodată copiii își vin mai repede la realitate decât... Da. Decât părinții care s-au învățat în acest stil de 50 de ani, toarnă tot lângă Trotuș sau lângă părâul gunoiul respectiv, dar, da. Și am propus și o să fie puse camere de luat vedere. Dar nu poți pune fiecare colț. O să punem unde sunt zone vulnerabile și ăsta vă asigur că o să dăm amenzi foarte mari cine nu se respecte și aruncă gunoiul unde nu trebuie. Și amestecă, aduce pământ și așa mai departe. Nu ne interesează, o să fie amendați.
Știți cum e, până ajungem acolo, trece timp. Da, aș mai avea ceva de spus. În primul rând, mi-aș cere scuze că noi am zis pe la sfârșitul lui iunie, iulie, că o să ieșim pe teren în legătură cu islazurile, ceea ce nu am reușit să facem, să fac până acum. Am fost săptămâna trecută într-o zi cu un reprezentant și de la primărie. Am parcurs câțiva kilometri pe deal, am urcat într-un loc, pe cealaltă parte am coborât, în fine am văzut cam o mare parte ce se întâmplă. În general nu a făcut nimeni nimic. Am pregătit și adresele pentru acele persoane care o să trebuiască să vină să discutăm și cu siguranță cine nu a lucrat deloc o să rămână fără pășuni. Pentru că noi ne plângem de urs, că vine în fiecare noapte, dar îi și asigurăm tot ce trebuie ca să stea la 10 metri de noi. Deci ursul nu stă pe câmpie. Dacă buschetul e acolo lângă casa noastră, nu trebuie să plece departe, nu? Deci ar trebui să curățăm măcar ăia care într-adevăr au concesionat și iau și bani destul de frumoși pe islazul. Deci trimitem adresele pentru persoanele care au fost vizate săptămâna asta. Și continuăm și cu restul ca să ajungem cumva la o situație mai normală. Cu această problemă cred că încheiem ședința. Mulțumim pentru prezență. O zi frumoasă.